Dar ne îndreptăm atenția către campionatul Franței, acolo unde avem ultima etapă. Se dispută vineri seara toate partidele la aceeași oră. O bună parte din meciuri nu mai au mare importanță, dar sunt câteva și o să vedem care contează. E adevărat, și acolo sunt câteva date particulare care ar putea să ne influențeze deciziile. Așadar, pornim la drum cu întâlnirea dintre Amiens și Genkamp. În momentul de față, Amiens are nevoie de un egal aici și de foarte puțin noroc pentru a evita nu doar retrogradarea, ci și locul de baraj. Amiens e pe locul 17, prima deasupra celor trei care sunt în bucluc. Sub ea este Caen, echipa care merge la baraj în momentul de față, are două puncte mai puțin Caen. Așadar, Amiens are nevoie de un egal aici pentru a își asigura aproape în proporție matematică, nu matematică, în proporție de 90% rămânerea în Liga. Care este detaliul privind aceste socoteli? Este acela care spune că Amiens are două goluri mai puțin primite. Așadar, la golavera este cu două goluri mai bine decât cei de la Caen. Iar Caen joacă în această rundă și ea contra unei echipe pe care poate să o învingă. Este vorba de Bordeaux. Caen joacă cu Bordeaux, care Bordeaux vine după 6 înfrângeri consecutive. Mai mult de atât, Bordeaux n-a marcat în ultimele 3 etape. Dezastru ce se întâmplă la Bordeaux. Probabil își vor concedia antrenorul și vor găsi altceva, dar nu știu dacă mai e ceva de făcut în acest final de campionat. Așadar, mergem pe pariuri destul de asemănătoare, încercăm să luăm pulsul echipelor, să spunem așa, unui și peste 1,5 goluri la Amiens Genkamp. Genkamp, în momentul de față, e ultima clasată, sigur, retrogradează, e singura care 100% e retrogradată. Dijon, Caen, Amiens și astea sunt cele trei echipe care încă se mai luptă. Monaco a scăpat. Caen joacă cu Bordeaux, după cum vă spuneam, 1-0-3 goluri, o cotă de 1.42. Astea sunt variante de pus pe bilet. Cel mai probabil cam așa se vor întâmpla lucrurile. În privința lui Genkamp, vreau să vă spun că vine după 5 remize și 3 egaluri, 5 înfrângeri și 3 egaluri, pardon, în ultimele 8 runde, așadar formă destul de slabă. În vreme ce Bordeaux, după cum vă spuneam, și ea la rândul ei traversează o perioadă nefastă în care nu marchează. Așadar, 0-3 goluri e un interval destul de ofertant. Dijon joacă cu Toulouse pe teren propriu, pauză sau final 1, o cotă de 1.40. A primit gol în 15 din ultimele 16 partide Dijon în toate competițiile, adevărat. Probabil va câștiga această partidă. Vă spuneam, Dijon este în momentul ăsta pe locul 19 și ea e într-o situație precum Amiens cu Caen. Și anume, Caen are două puncte mai mult, așadar are nevoie doar de un egal, însă Dijon, penultima clasată, are un golaveraj mult mai prost. Practic, pentru ca Dijon să se salveze, ar fi nevoie să câștige, obligată să câștige, și în același timp, dacă cei de la Caen se împiedică atunci și iau bătaie pe teren propriu, dar e greu de crezut, vă spuneam, Bordeaux vine după 6 etape în care a pierdut absolut fiecare întâlnire. Nice o primește pe Monaco pe teren propriu. Monaco s-a salvat în ultima rundă, a bătut-o chiar pe Amiens. A fost un meci pentru decisiv în lupta pentru salvarea de la retrogradare și în momentul ăsta 100% Monaco a scăpat. Merge la Nice în ultima etapă, probabil eliberarea asta pe care o simte în finalul sezonului, odată cu salvarea, cu rezolvarea problemei în lupta pentru evitarea retrogradării, o va face să reziste, să scoată ceva. Eu nu cred că va pierde la Nice, dar de asemenea nici nu mă aștept ca meciul să fie unul cu multe goluri. Mai degrabă un meci trist, un meci ca de final de sezon, cu o echipă Nice incredibil de inconstantă și cu un Monaco care deja răsuflă ușurată. Sub 3 goluri asiatic, asta înseamnă că pariam că vor fi maximum 2, dar dacă se dau totuși 3, primi
primim banii înapoi. Ăsta e avantajul de a paria cu handicapuri asiatice, o cotă de 1.45 și de asemenea X2 și sub 4.5 goluri, o cotă de 1.57. Nu știu dacă trebuie neapărat să ne complicăm cu acest meci, dar cam așa pare el. Asta ar fi logica sa. Mergem la Nîmes cu Lyon. Formă foarte bună pe final de sezon și a asigurat și Lyon locul 3 în, la finalul sezonului. 4 victorii și o remiză în ultimele 5 etape. Foarte, foarte bun parcursul. Probabil vom mai vedea ceva goluri. Lyon nici în etapa precedentă nu s-a sfidit să facă spectacol. Cred că o va face și acum. 3-6 goluri, o cotă de 1.60. Reims o primește pe PSG pe teren propriu și aici e o cotă foarte bună pentru varianta Mbappé înscrie. Despre ce este vorba? Mbappé este în momentul de față la 2 goluri de Messi. Messi a încheiat deja campionatul și ar putea câștiga gheata de aur, însă e nevoie să marcheze cel puțin 2 goluri pentru a fi la egalitate cu Messi, Mbappé, sau 3 pentru a câștiga singur acest trofeu, cel mai bun marcator din Europa. Probabil colegii de la PSG vor trage pentru ei. Vă aduc aminte, Mbappé a fost desemnat cel mai bun tânăr jucător și cel mai bun jucător din prima ligă franceză. A câștigat ambele titluri. A existat o petrecere, o ceremonie pentru a sărbători această reușită, de la care însă a lipsit Neymar. Neymar care a plecat undeva în America sau în Europa, nu mai țin minte exact, la o altă petrecere ținută de o divă din asta a muzicii pop, îmi scapă cum o cheamă, dar e aceea cea mai cunoscută, nu mai știu cum Dumnezeu o cheamă, l-a lăsat baltă pe Mbappé și a plecat la o altă petrecere mult mai răsunătoare. E bine, nu cred că ceilalți colegi de la PSG vor proceda la fel ca Neymar și mă aștept ca aceștia să fie alături de Mbappé și să încerce să îl ajute să devină golgheterul Europei, măcar la egalitate cu Messi, dacă nu peste. Adevărat, acum nici nu trebuie să exagerăm, că nu vorbim de Cămătaru, spre exemplu, sau de Dudu Georgescu, care aveau golurile pe bandă rulantă asigurate când evoluau în Liga 1, tocmai pentru a impune superioritatea socialismului, fotbalului dintr-o țară socialistă precum România în fotbalul european. S-au dovedit a fi cât se poate de false acele realizări și, evident, au rămas și fără ghetele de aur pe care le câștigaseră. Rennes-Lille, ultima întâlnire, ambele marchează, o cotă de 1.52. Lille, absolut impresionantă, după ce, vă aduceți aminte, sezonul trecut se bătea la retrogradare, acum, iată, locul 2. Cred că va termina cu capul sus Lille sezonul și va face un meci bun, probabil va scoate ceva la Rennes. Rennes și ea destul de încăpățânată, ultimele 4 etape fără înfrângere, adevărat 3 egaluri și o victorie, dar totuși probabil un meci cu ceva goluri. Ca un ultim argument, Lille este neînvinsă în ultimele 11 deplasări pe care le-a efectuat în campionat. Mergem mai departe, haideți să vedem și o scurtă discuție despre Cupa României. Din păcate, pagina de Facebook am impresia că nu funcționează, ceea ce înseamnă că sunt șanse mari să nu putem comunica în această seară. Scrie cineva într-un mesaj privat, mi-a dat, din păcate Valencia o să plătească toate farfurile sparte de Barcelona, vorba spaniolă, o să piardă la scor, probabil, da, și iată că se vede emisiunea totuși. Va termina cu capul sus. Eu sunt. Haideți să vă citesc datele finalei Cupei României și apoi citim și câteva mesaje. Avem așa, finala Cupei României, sâmbătă, Astra Giurgiu Viitorul, 3:50 pentru formă.
formația gazdă, mă rog, pentru Astra, de fapt, se joacă la Ploiești. 3.10 este cota pentru Unix și 2.25 pentru Victoria Viitorului. Probabil că Viitorul va câștiga cupa, eu așa cred, 1.60 cota pentru acest lucru. Și de asemenea, X2 și 0.4 goluri, o cotă de 1.42. Patronul Astrei, Nicolae, oferă prime 10.000 de euro jucătorilor pentru câștigarea trofeului. E chiar promite, corect, nu oferă, doar promite. Știm că e distanță mare între cele două cuvinte. E foarte, foarte amuzant cum Nicolae a ținut oamenii tot timpul cu salariile neplătite, da, vă aduceți aminte de ăsta, cum îl cheamă, Ali Bec, care cerea maică-sii bani de benzină să se să deplaseze cu McLaren-ul lui de colo-colo. Da, acum dă 10.000. Nu știu dacă jucătorii chiar îl iau în serios. În Liga 1 play-out avem niște meciuri amărâte. Nu m-am uitat niciodată la vreun meci de play-out și nici nu intenționez să o fac. Sper să se desfințeze această formă de organizare a campionatului. Iată partidele pe ecran. Sunt ponturile pe care le-au oferit colegii mei din redacția pariuri1x2.ro. Mai multe detalii veți găsi pe site dacă doriți. Hai să vă citesc repede și câteva dintre mesaje. Va trebui să intrați chiar dumneavoastră acum să vedeți totuși mai detaliat mesajele oamenilor. Sunt foarte, foarte bune ideile de acolo din mesaje. Tocmai de-aia le citesc și eu, dar nu o să am timp să le citesc pe toate. Marseille Montpellier peste 3,5 galbene. Mihai Bruhovici. Vă dați seama ce o să fie la Marsilia în această etapă. Mai ales că se desparte de Rudy Garcia. Mai avem aici Nice Monaco, ambele marchează și peste 2,5 goluri, ne scrie altcineva. Ambele marchează și 3 plus. Lyon nu marchează ambele și 3 plus. Mă rog, sunt multe variante. Hai să vedem acum foarte rapid supercotele pariuri 1x2. Supercotele așadar, câteva variante mai curajoase. Troyes Lens, derbiu de promovare în Liga 1, e o cotă de 3 pentru un rezultat de egalitate. CSKA bate Botev Plovdiv, ambele marchează. Și de asemenea Austria Viena 2 cu Innsbruck 2 peste 3,5 goluri, este o cotă de 2,10. Vedem și biletul pe ecran. Biletul în cotă 2 ar fi fix cota 2, ne-a ieșit astăzi. Ieri nu ne-a ieșit, adică biletul de azi nu ne-a ieșit, dar poate ne iese ăsta, sper eu, să continuăm forma bună pe care am arătat-o în începutul săptămânii. Peste 2,5 la Rennes cu PSG, v-am explicat cum stă partida asta, pe ce ne bazăm. Rennes-Lille peste 1,5, Ludogoreț să câștige partida cu Cernomoreț. Mai multe pe site-ul nostru și evident mai multe pariuri pe site-ul sponsorului Sportingbet. Probabil deja v-ați familiarizat până acum și ați văzut care sunt lucrurile interesante acolo. Hai să mergem și în restul ofertei și să vedem ce altceva mai pariem. La Ariana s-a dus Neymar, la o petrecere a Arianei și nu la Madonna, așa cum ne scriu cineva. Mi-am adus aminte, Ariana, nu s-a familiarizat cu numele. Bun, avem ponturile pentru mâine din ofertă împreună cu colegii din redacția pariuri1x2.ro. Am ales următoarele meciuri. Utrecht, viteze, ambele marchează. Spania, secunda, iarăși o partidă interesantă. Malaga, Zaragoza. Și alte partide din Australia, din Austria, din Bulgaria, Irlanda, Islanda, Slovacia și Turcia. Acoperim cât putem de bine această ofertă pentru ziua ce urmează, dar și mai bine de atât e acoperită pe site pe pariuri1x2.ro, acolo unde aveți foarte multe ponturi. Ne oprim aici, prieteni, ne revedem mâine. Până atunci, o noapte liniștită, baftă la pariuri! Acest program v-a fost oferit de Unibet.